Vă salut, dragi urmăritori și dragi columbofili. Doresc să fac un mic clip despre o femelă, despre un porumbel care, prin descendenții, mi-a adus multe bucurii și multe satisfacții la etapele de maraton și maraton extrem, chiar. Femela este o femelă din 2013 cu seria 111 847. Este o femelă scoasă și reprodusă de domnul Marius Andrei de la Dâmbovița, de la Târgoviște. Și este o femelă scoasă din doi porumbei originali de Matis de Smet. Este o femelă de talie mică, lungă. Bineînțeles, acum la vârsta de 11 ani arată altfel, dar când am cumpărat-o și mi-a fost trimisă, am zis că este un guguștiuc. Așa arăta și la moacă și la corp. Dar această femelă a reprodus foarte bine la mine în crescătorie. Eu am achiziționat-o în anul 2013, iar și eu din 2014 mai sunt stabilit la Londra. Deci în toți acești ani, este vorba despre 10 ani de când sunt la Londra, am concurat porumbei cu ajutorul fratelui meu, cumnatului meu. Nu am fost fizic acasă, ci am concurat porumbei de la distanță și poate de multe ori porumbeii nu au fost pregătiți așa cum mi-aș fi dorit eu sau cum i-aș fi pregătit eu. Nu este un reproș nimănui, dar fiecare are metodele lui de a pregăti porumbei pentru concursuri. Totuși vreau să vă prezint această femelă. Ea este o femelă, cum v-am spus, reprodusă din doi originali de Matis de Smet și cu o origine, spun eu, că destul de bună. Este nepoata lui Cobus, 61 național Limoges din 21.313 porumbei, 120 național Bruges. Este strănepoata lui Gullit. Gullit era un porumbel pe linia Van der Wegen. 5 Barcelona, 5 Perpignan. Este nepoata lui Declaren. Declaren este 1 Aspigion, 2002, Pau Dax Perpignan. Este strănepoata lui De Edison, 1 național Dax, din 3330 porumbei. Este nepoata lui De Pozato, nu este Pozato de la Winsdance. Pozato și Matis de Smet a avut un Pozato. 6 internațional Barcelona din 24.000 de porumbei, 24.914 porumbei și 3 național Barcelona din 12.274 de porumbei. Are un pedigriu destul de bun, chiar dacă are doar un bunic zburat și ceilalți 4 străbunici, la nivel de străbunici, iar are pe toți străbunicii zburați. Este o femelă care și-a transmis genele foarte bine mai departe. Și mai departe aș vrea să vă prezint câteva descendente de ale ei pe care le am aici cu mine și pe câțiva vi voi prezenta din poze pentru că nu mai sunt în crescătorie din diferite motive. Au fost luați de uliu, unii s-au pierdut chiar la antrenamente banale după ce au zburat destul de mult. Dar aceste lucruri fac parte din columbofilie. Aceasta este femela 847 Matis de Smet. Este o femelă dragă mie
și arată extraordinar la mine. Acum vă voi prezenta-o pe cea mai emblematică femelă reprodusă de ea și pentru mine, de altfel, în crescătoria mea. Este prima, este fiica ei. Este o femelă de 2015. Este locul 4 național maraton FNCPR 2017 cu 3.82. Este o super femelă, arată extraordinar la mână. Femela este super. Din păcate, în acest moment nu se mai ouă. Să încercăm, poate la anul, un tratament special. Această femelă are un loc 8 la chelme din 3300 și ceva de porumbei și un loc chelme 930 de kilometri și un loc 9 la code din 6000 și ceva de porumbei. Este o femelă extraordinară la mână și ea la rândul ei, la nivel de nepoți, mi-a reprodus destul de bine. Aș vrea ca să vă arăt două nepoate de ale ei, implicit strănepoate din argintie. Ea este 100% Matis de Smet în continuare. Această femelă are seria 529769. Este nepoata primei, femela albastră pe care v-am prezentat-o mai devreme. Și este jumătate Matis de Smet. Tatăl acestei femele este fiul din prima, scos cu tatăl primei, care la rândul ei era un mascul de Matis de Smet, de Smetul bătrân, cum îi spuneam eu. Această femelă, tatăl ei, fiind împerecheat cu o femelă din originarea pe Vorvater, am încrucișat cu Arden, și anul trecut, ea fiind retrasă la reproducție anul acesta, anul trecut a fost locul 39 național Berlin, 1137 de kilometri, din 8937 de porumbei. Locul 39 a fost locul 3 pe club Phoenix Suceava, unde mi-a adus o cupă, și este o femelă care merită încrucișată atât în linia de Matis de Smet întoarsă înapoi, cât și în linia de Overwater. În viitor așa am să încerc să o fac. Deci ea este nepoata primei, femeia albastră cu locul 4 național, și strănepoata argintiei. Această femelă cu seria de 948981, la rândul ei, este nepoata primei, jumătate Matis de Smet, prima fiind împerecheată tot cu mascul de Matis de Smet. Mama ei este o femelă, de fapt, fiică din prima. Și tatăl acestei femele este a fost un mascul zburător la mine, Overwater van der Wegen. Această femelă are anul trecut As Maraton și printre altele are Berlin Palmares 2022-2023. Două berline, și ea a fost anul acesta retrasă în matcă.
am avut sâmbătă o etapă grea la Pui, greuță, la 360 de kilometri și pui din ea au făcut față cu brio acestei etape. Și ea este retrasă la reproducție, deci o strănepoată a argintiei de Matis de Smet, care și ea a fost locul 3 pe club Phoenix Suceava anul trecut, la Berlin Palmares 2022-2023. În continuare doresc să vă prezint o altă femelă care este nepoata argintiei bătrâne, dintr-un fiu de-al ei, o femelă dragă mie, 537083 de 2019, o femelă care la vârsta de un an clasează 3 maratoane, inclusiv Tartu 1167 de kilometri, și la vârsta de 2 ani repetă istoria și face azi maraton Palmares 2020-2021 și a fost retrasă în mat. Că ea este o femelă 25% Matis de Smet, este nepoata argintiei, iar de pe cealaltă parte este pe porumbei de Arden, Overwater, Battenburg, Menei. Această femelă vreau să vă am aici ceva notat despre ea. Deci ea a fost locul 22 la Tartul din 2021, 1165 de kilometri, locul 22 din 1174 de porumbei, la vârsta de 2 ani. Iar la Tartu 2020 a fost locul 104 din 3046 de porumbei, iarăși 1165 de kilometri. Femeia care este retrasă la rândul ei în reproducție și la anul va fi împerecheată cu un verișor de lei, ce anul acesta a fost, cred că este 290 la Berlin internațional, pe lansare. Și am să încerc să-i împerechez așa, în speranța de a reproduce descendenți poate mai valoroși ca ei. Așa, în continuare, o să vă prezint și femela, încă o dată, v-am mai prezentat-o, care mi-a sosit prima anul acesta de la Berlin. Pentru mine, repet, pentru cei care poate nu au văzut primul meu clip în care am prezentat porumbei de la Berlin, pentru mine Berlin anul acesta a însemnat o etapă de 393 de kilometri și după aceea Berlin. Femeia este clasată Berlin 2023 și anul acesta este locul 201 Berlin 2024 din peste 6.000 de porumbei. La rândul ei este nepoată din Argintia de Matis de Smet, tatăl ei fiind fiu din Argintia de Matis de Smet, tot așa 25% Matis de Smet are în ea, restul Overwater cu Vandomele. Se pare că trebuie încrucișați în felul acesta. Și această argintie, care și ea a participat la Berlin anul acesta, din păcate, cred că este sosită a 5-a zi după desigilare, nu mai știu exact, nu a clasat. Este o femeie de 2 ani, seamănă cel mai bine cu argintia bătrână, este nepoată din ea
Deci Berlin 1139 în 2024. Este o femeie de perspectivă, a căpătat experiența la anul acesta. O să vedem ce o să facă pe viitor, dar și ea anul acesta are Iaroslav 7, 393 de kilometri, Berlin 1139 de kilometri zburate. Nepoată din Femela din Matis de Smet de la Marius Andrei de 2013. Seamănă foarte bine amândouă și la mână și la tipologie și la tot. Printre alți porumbei a mai fost un mascul argentiu Adelante, după cum l-am denumit eu, când prima Femela albastră a avut locul 8 la Chelme din 3000 și ceva de porumbei. El a avut locul 10. Au sosit la 2 minute unul după celălalt. Și el a clasat și Madonna în 2017. După aceea un alt fiu al argintiei bătrâne, tatăl femelei Gute cu as maraton palmares și taltul palmares, a fost un mascul care a clasat 7 etape la un an, 4 fonduri din 4 fonduri și din păcate la 2 ani a dispărut de acasă. O altă nepoată de-a primei și strănepoate de argintiei bătrâne, cred că avea seria 728, o argintie, locul 15 din peste 25.000 de porumbei în 2020, 25.000 și ceva, clasând la fel la rândul ei 4 maratoane la un an și mai multe etape. Un alt nepot de argintiei bătrâne a fost un cugre produs de fratele meu, dintr-un fiu de al argintiei bătrâne, care acest porumbel a clasat 2 fonduri și 3 maratoane, sau 3 fonduri și 3 maratoane. Știu că avea plus alte, la vârsta de un an, plus alte etape. Știu că avea general, fond, maraton, az maraton, avea toate normele făcute. Acest mascul, la fratele meu, a mai reprodus o femelă, cum îi spune el, Ema, cu normă, fond pui, în 2020, cred că, și anul trecut știu că i-a venit un mascul, frate bun cu ei, de la Berlin și a clasat în 2023, 1137 de kilometri. Toți acești 3 fiind reproduși dintr-un fiu de la argintiei bătrâne, fiind nepoții ei. Un nepot dintr-un fiu de-al ei vândut la domnul Mortilă Iulian, a băgat un nepot din argintia bătrână, locul 62 final, 525 km la Columbodromul Corabia, 21 as general, 6 curse, cu 1979 de km clasați, diferite norme la Columbodromul Corabia. Deci, din câte știu eu, au zburat și pe Columbodrom și nu am notat, știu că mai era la un dom undeva la un Columbodrom pe Transilvania un nepot din argintia bătrână, dar nu mai rețin minte. Cam acestea am avut de spus și am vrut ca să le înregistrez, pentru că femeia este din 2013, nu știu cât o să mai trăiască. Chiar și anul acesta mi-a reprodus 2 pui, a fost pusă cu un fiu de-al ei, care la rândul lui, acel fiu era scos tot din ea și un alt fiu de-al ei, pentru că vreau să o consacvinizez și am reușit prin acești 2 pui să o consacvinizez de 2 ori pentru a încerca să-i conserv genele pe viitor. Mulțumesc frumos pentru
pentru cei care ați ajuns până la acest moment și vă doresc la toți multă sănătate și multe rezultate columbofile notabile. Mulțumesc!